Da, se aude. Trebuie să mergi cu pas măsurat, să asculți cum calci, înțelegi? Nu. Să ai controlul ținut al călcăturii, să te miști cu umărul drept, ușor ridicat, discret, ca nimeni să nu-și dea seama. O să trebuiască să port tocuri ca tine? Știi bine că e din pricina coloanei mele vertebrale și nu din cauza înălțimii. Și dintr-o dată mi-au revenit în minte poveștile lui despre vitejia femeilor. Niciun preț de îndoială. Exista o legătură între tocurile încălțărilor bărbătești și poveștile despre eroinile din istorie. De ce plângea tata când le povestea faptele de vitejie? Șoldurile nu trebuie să se miște. Lumea se uită la tine, mai ales femeile. Lor le place să audă zângănii de fier. Ca Fred Astaire, dansul le face să se simtă în largul lor, iar fără dans n-ai parte de balans. M-am trezit abia vara. Lăsasem în urmă gimnaziul ca pe o valiză uitată în plasa de bagaj a unui tren cu destinație necunoscută. Numai povestea cu Momo Capor îmi stăruia în minte. Într-o dimineață toridă de iulie am deschis ochii și m-am uitat la ceasul deșteptător, era 8:30. Din bucătărie se auzeau vecinele bărfind. Ce chestii faine mai povestește Momo Capor în bazar, că la Belgrad toți academicienii au amante. Toți? Exagerează puțin, dar pricep unde bate. După părerea lui, nu-i bine să se umble cu ascunzișuri. Dacă s-ar bate topa despre asta, nu s-ar mai putea vorbi despre amante, mai ales când amanții sunt oameni de știință. Oameni de știință? Care-i legătura? N-ai înțeles nimic. Momo nu se ia de amante, ci de ipocriți, de academicienii care nu îndrăznesc să divorțeze. Dar Momo e și el academician, nu? Auzind această poveste despre Capor, mi-a venit o idee formidabilă, dar primejdioasă. Dintr-o dată, ca să ajung la magazin, n-am mai apucat-o pe același drum ca de obicei. Am încălecat balustrada balconului și m-am lăsat să alunec repede de pe cornișa primului etaj până jos. N-aveam niciun chef să trec pe lângă femei cărora istoria nu le reținuseră numele.